consolăm, frate. Iubita! Nu, iubita, nu! Iubita, nu! Cam asta am simțit eu când s-a închis ușița. Pentru Seli. Pentru Seli. Pentru Seli. Când s-a închis ușița, știți ce am simțit eu? Am simțit că Seli ar fi meritat o urnă mai frumoasă, da? Pentru Seli. Pentru Seli. Pentru Seli. Pentru Seli. Când tu ai avut o problemă cu urna, Toate astea care toate treaba. prietena noastră a murit. Păi, dar nu-i vorba despre Și asta, tu ai o că faci problemă chestii, cu trebuie să urna. faci până la Doamne, capăt. dar știi, totdeauna ești superficială. Îmi pare rău, dragă. Ești o superficială. Tu ești o pisă proastă! Cum ai zis? Gata, Cum ai zis? Vă rog, gata, calm, vă rog, haideți să ne calmăm, vă rog. Nu e momentul. Nu e momentul, te rog, haide. Uite, pot să vă zic ce am simțit eu când s-a închis ușița. Când s-a închis ușița, eu am simțit nevoia să spun o poezie. Am simțit că Celia ar fi meritat o poezie. As I stand by the seashore, I watch a ship as it disappeared. There, she's gone. But she's not really gone. You know, she's as real as when she left me. And loud voices are crying out, "Here she comes!" And that is dying. Pentru Sally. Pentru Seli. Pot să zic și eu ce am simțit când s-a închis ușița? Mersi. Deci, faza e că eu, când s-a închis ușița, am simțit, am ascultat și știu că e greșit, frate, dar, adică, dar am mai simțit cineva chestia asta? Mă rog, oricum. Faza e că e un sentiment, frate, știți ce zic? Și un sentiment trebuie onorat. E totuși un sentiment. Dar voi înțelegeți ce zic? Ok, nu, că o să vă zic ce am simțit eu, frate, când am văzut-o că apare acolo cu managerul sau ce căcat era la care se ținea după curie acolo. E singurul lucru, frate, pe care l-aveam în cap și pe care vreau să-l strig, să-i urlu, era pizdă proastă. Ce? Doamne! Asta vreau să fac, frate, vreau să-i urlu în față, să-i strig în față din toți rărunchii, pizdă proastă, pizdă proastă. Vezi urna asta din căcat în care zace prietena noastră Seli? Vezi chestia asta? Tu ai făcut asta. Doamne. Tu ai omorât-o pe Seli, frate, pentru că niciunul dintre noi nu ar fi trebuit să vrea să devină bogat, frate. Niciunul din noi nu ar fi trebuit să vrea să aibă parte de recunoaștere. Niciunul dintre noi nu ar fi trebuit să vrea să zboare, frate, pentru că noi suntem grupul. Și există ceea ce se cheamă echilibru și tu te-ai pișat pe el de echilibru, frate, pentru că dacă unul se înalță, un altul se prăbușește, este o simplă lege a naturii. Nu ești în stare să înțelegi cea mai elementară lege a naturii, ba bineînțeles că ești, numai că ai făcut abstracție intenționat și ai ales să faci abstracție și ai ucis-o pe Sally. Pizdă proastă! Pizdă proastă! Pizdă proastă! Dacă aș fi putut, aș fi smuls hainele de pe ea și aș fi dat o flegmă în pistă chiar atunci și chiar acolo, frate. Eu asta am vrut să vă spun. A mai simțit cineva? Nu? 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 Ok. Nu, că înțeleg. Suntem oameni răi. Cu toții suntem niște oameni răi. Așa e. Și nu ar trebui să fie așa. Nu e nevoie. Adică, mă rog, n-ar fi nevoie dacă arta noastră de căcat ne-ar folosi la ceva. Dar, în schimb, știți ce facem noi? Ne amăgim. Și, de fapt, cred că am făcut asta din totdeauna, știi ce zic? Da, din primul moment în care am pus bagajele în apartamentul ăla, de atunci și până acum, numai amăgire. Acum reflectăm. Nu-i ciudat? Tot timpul ăsta ea
A fost una din noi. Ne-a fost prietenă atâta timp și totuși cred că în adâncul sufletului am nutrit cu toți din cele mai cumplite. Da, ei bine, presupun că am urât-o. Urât-o de moarte, frate, astea sunt cuvintele potrivite. Doamne, dar asta e cumplit, e îngrozitor. Este și trebuie să trecem peste asta. Îmi pare rău. Și mie? Trebuie să ne schimbăm atitudinea față de ea. Da, trebuie să o iubim, trebuie să o acceptăm, trebuie să învățăm să privim înainte. Păi trebuie să lăsăm uitării trecutul, trebuie să lăsăm uitării răutatea și trebuie să începem să o iubim. Sunteți distruși. Zice, Vreau să spun, sunteți epuizați. zice, Fizic și spiritual și emoțional. zice. Vă rog eu, haideți la mine, la piscină. Vă rog mult. Haideți. Măcar atât pot să fac pentru voi. Și răspundem cu toții? Bine, ok. da. Ok. Hai mă, hai vă rog eu, hai să uităm de ură, să uităm de moarte, să lăsăm toate astea în urmă. Hai să... Piscina! Și pornim! Drumul către minunata lume nouă durează ore în șir. Dar aici sunt palmieri, iar raburii de căldură se ridică din asfaltul aeroportului la... Și ea ne așteaptă. Bine ați venit! Bine ați venit! Bine ați venit! Și suntem în holul uriaș al casei ei. Și ne întâmpină îngrijitorul piscinei. Bună ziua! Și antrenorul ei. Salut! Hei! Bună! Bine ați venit! Haideți, simțiți-vă că aici nu se fumează. Tu ești fantastic! Cu ce mă pot ajuta? Am auzit atâtea despre... Ce bine! Și da, ne simțim un pic vinovați când ne gândim la toată suferința de acasă. Înfrânții și orfanii și durerea. Și pentru un moment am vrea să alergăm înapoi, să o punem de niște artă salvatoare. Dar apoi ne luăm un moment de gândire. Un moment. Să o lăsăm să treacă. Pentru că până la urmă nu suntem noi vinovați de fiecare bebeluș a cărui mamă este o drogată. Să crezi așa ceva despre tine se cheamă vanitate. Și ne uităm la ea și vedem... Da, pe bune, ești doar o persoană. O persoană ca noi. Și atunci de ce am simțit toate lucrurile alea oribile ale toți acești ani? Doamne, ce bine e să poți trece peste! Și observăm cât de plină de grație sunt mișcările ei, cât de frumos sună râsul ei și ceea ce adorăm la ea de fapt este tocmai felul în care nu este atât de prezentă, atât de acolo ca alți oameni. Și o îmbrățișăm pe rând și îi spunem: E minunat că suntem aici! Este foarte tare să te putem vedea! o spunem din inimă, ceea ce ne face să ne simțim mai ușor decât ne-am simțit în ultimii mulți ani.
și mult vin rece. Și devenim confortabili, și devenim nostalgici, și devenim lacrimogeni. Voi mai țineți minte când eram cu toți împreună? Când totul părea să însemne ceva? Când totul era atât de plin de însemnătate și nu stea efectiv de sens? Când ne păsa tuturor! Când țineam atât de mult la tot, vă amintiți? Nu vă amintiți! Nu vă amintiți! Ce vremuri bune! Bune, bune de tot și fericite! Fericite! Erau, mi-amintesc culori foarte intense. Acasă, la școală, în primul studio pe care l-am împărțit. Mi-amintesc totul ca având atât de multă culoare. Uneori chiar mă întreb, Doamne, cum a fost posibil?